Bine ați venit la un nou episod Lijess Kitchen. O să prepar pentru voi astăzi o rețetă rapidă, super răcoroasă și bogată în antioxidanți. Despre ce este vorba? Am să fac prima dată o frișcă rovegană din caju, folosind caju, psilium, vanilie, unt de cocos, apă și green sugar, ca și îndulcitor. Deja am vorbit despre green sugar, de fapt toată lumea știe despre green sugar, zahărul 100% natural, care arată ca zahărul, dar este 100% natural, zero indice glicemic, zero calorii. Trecem la acțiune, nu mai vorbesc, fiindcă am tendința să mă întind foarte mult. Cum am spus, prima dată voi face frișca. Frișca mea preferată, de fapt. De ce folosesc caju? Fiindcă întotdeauna toată lumea m-a întrebat, de ce caju? De ce nu putem folosi nuci românești? Ei bine, nucile de caju sunt foarte, foarte cremoase. Ele înlocuiesc foarte bine smântâna. Și de aceea frișca este foarte bună, frișca din caju. Am mai încercat și frișca din nuci românești, și frișca din nuci de Brazilia, și frișca din cânepă. Gustul este bun, dar mie cel mai mult îmi place frișca sau smântâna sau maioneza din caju. Este cea mai cremoasă dintre nuci și seamănă foarte, foarte bine. Aduce, ce să mai aduce la când o guști, prima dată, te duce cu gândul la smântână. Asta este. Bun, trecem la treabă. Așadar, psilium. Nu o să adaug foarte mult. Cred că am să-l las totuși pentru final, fiindcă vreau ca compoziția să se mixeze foarte bine, să se mixeze nucile, să nu rămână deloc bucăți. Nu o să mixăm foarte mult, undeva la un minut jumate, maxim, poate și mai puțin. Dar adaug psiliumul la sfârșit ca să nu întărească și să îi dea loc cajului să se înmoaie. Bun. Și, de fapt, nu. Asta o să am nevoie pentru mai târziu. Este zahăr pudră din green sugar. Așa. După gust. După gust. Eu nu pun foarte mult, fiindcă îndulcește imediat și nu-i nevoie. Așa. Apă. Dacă va mai fi nevoie, voi mai adăuga la mai târziu. Acum să vedem dacă dacă va fi ok, așa. Este suficient, frișca este gata, dar acum ceea ce am să fac este că iar putea fi gata la momentul ăsta și o puteți consuma și ca atare. Dar eu am să adaug pudra de psilium sau tărâța de psilium ca să o întărească puțin, să o susțină, fiindcă rețeta cere așa și o să vedeți pentru ce. Vreau să stea smântânica, frișca și nu vreau să se lase. Așadar, acum voi adăuga psilium. Nu mult, fiindcă psiliumul are tendința să se umfle și să întărească compoziția. Este un agent așa de legare, cum s-ar spune. Vedeți cum simțiți compoziția. Eu am pus undeva la 4 lingurițe. Dar dacă compoziția mai este nevoie, mai are nevoie de psilium, adăugați mai multă. Ceea ce se întâmplă este că o să o mixăm, o să o lăsăm puțin, psiliumul se va umfla și după aceea, dacă va mai fi nevoie, vă mai adăuga, dar nu cred. Hai să vedem. Deja este tare. Este perfect. Este exact așa cum mi-am dorit. Acum trecem la asamblare. O să-mi strâng eu puțin tot ce am pe masă pe aici, ce nu mai am necesar și imediat revin. Am revenit. Acum trecem la asamblarea. Nici nu știu cum să o numesc. Este un fel de prăjiturică delicioasă de vară, răcoroasă, cum am spus. Ceea ce o să fie este, de fapt, frișcă din caju cu mure.
presărat deasupra cu zahăr, pudră din stevia sau din green sugar. Așadar. Așa, este deja super cremoasă. Pentru o culoare mai deschisă, fiindcă cajul în general, normal, nu o să iasă albă, frișca, fiindcă deci, stă foarte bine deja, după cum vedeți. Așa, puteți adăuga zeamă de lămâie, dar nu foarte multă. Mie îmi place și cu zeamă de lămâie și fără zeamă de lămâie, acum depinde de gusturi. Bun. La acest punct vom șterge puțin pe margini. Fiindcă voi adăuga imediat murele, mure proaspete și nu vreau să fie murdară cană, pupa. Așa. Așa. Pasul următor. Sunt de superbe. Absolut superbe. Murele astea. Minunate. Sofie le iubește. De-abia au putut să scape astea. Azi dimineața chiar mă întrebam unde sunt murele care le-am cumpărat. Trebuie să le ascund, că altfel... Așa. Altfel nu mai avem nimic pentru rețetă. Bun. Ce putem face la punctul acesta este să adăugăm puțină pudră de zahăr din green sugar. Zahăr din trestie. Vorbesc prostii. Zahăr din ștevia. Ceea ce am să fac este, de fapt, ce fac în mod obișnuit gospodinele, este că folosesc o sită și adaug zahărul pudră și după aceea presare deasupra. Asta îmi place la green sugar, fiindcă pot să fac acest lucru. Fiindcă la zahăr, spre exemplu, alte feluri de zahăr natural, nu prea pot să fac acest lucru. Uitați ce frumos, așa, câte puțin. Delicios. Bun. Arată extraordinar. Bun. Și ați văzut cât de rapid se poate face. Acest desert de obicei îl fac când am musafiri și nu știu ce să fac repede, repede. Și atunci prepar repede o smântână sau o frișcă din caju, adaug niște fructe proaspete, niște zahăr pudră, green sugar deasupra și imediat arată senzațional și totodată este și gustos și impresionează musafirii. Ce să mai, că vedeți că arată foarte frumos. Așadar... Aceasta a fost rețeta, foarte rapid. Bucurați-vă de ea, faceți-o împreună cu copiii și veți vedea ce mult se vor bucura să vă ajute. Vă mulțumesc că mi-ați fost alături și la acest episod vă aștept la următoarele episoade cu drag pentru a învăța împreună să facem rețete delicioase și sănătoase.